Plantarea viței de vie se face toamna, dar dacă nu s-a efectuat toamna, se poate face și primăvara, cât mai devreme posibil, când timpul o permite. Lucrările solului înainte de plantarea viței de vie este săpare, fărămițare, afânare și nivelare. Se sapă gropile în care se pun plantele de viță de vie cu o adâncime de aproximativ 50-60 de centimetri și un diametru de tot 50-60 de centimetri. Înainte de a planta butașul de viță de vie, ar fi bine să fie fasonat prin mocirlire într-un amestec de gunoi de grajd și pământ. Distanța de plantare între butaș este de aproximativ 1 metru pe rând, iar în cazul suprafețelor mecanizate, această distanță va crește la 1,5 metru. Distanța între rânduri este între 2 metri și 2,5 metri. După plantarea butașului, se udă foarte bine cu aproximativ 10 litri de apă, iar în funcție de umiditatea solului se mai adaugă pământ, se completează dacă este nevoie.